Bine v-am găsit, prieteni, bine v-am găsit din Aoviș de Elită. În primul rând, la mulți ani, că e un nou an și e primul material pe anul acesta care îl fac. Veștile din tabăra echipei noastre au fost limitate, ca să nu spun foarte puține, pentru că ați văzut, după decizia tribunalului acela răuvoitor, s-a discutat numai și numai despre Șerdean, despre răutatea acestuia care ar duce Dinamo în colaps în Belele, dar nu s-a discutat mai exact despre ce trebuia discutat, adică despre ce s-a dorit cu acest plan de căcat, și nu s-a spus mai nimic adevărat, să spunem, și care interesa pe suporterul dinamovist. S-a tot speculat că vom falimenta anul ăsta, că trebuie să plătim nu știu câte tranșe, că trebuie să începem să plătim. Doamne, trebuie să începem din dreptul pe care știu că se cam suspendă chestia asta. Dacă din câte am înțeles, s-a făcut recurs sau s-a cerut un nou plan, instanța în speță a cerut un nou plan de reorganizare. În fine, s-a făcut și recurs la decizia instanței. Sincer, nu m-a pasionat subiectul ăsta, dar trebuie să înțelegem că dacă s-a pus un stop pe piept așa de către instanță, automat plățile astea se cam suspendă. Se discută acum, dacă ați observat, de niște plăți către jucători care nu s-au făcut. În fine, noi știm că nu s-au plătit jucătorii, dar trebuie să ne spună măgaria de ce nu. Pentru că am citit comunicatul ăla lui Nea Frizeru, și Nea Frizeru a avut un comunicat ăsta de, cum să zic, de reproș la adresa celor care nu sunt de acord cu el și cu nu știu ce vitejie a făcut el. Nu este recunoscut meritul lui de erou. Nu este niciun erou. Ați văzut că au venit pe bani grei și ați văzut ce au făcut. Participă la o țigănie și la o dezinformare a suporterilor incredibilă. Deci dacă Nea Frizerul ăsta are sânge în instalație, să vină să discute cu suporterii, cu ăștia care le contestăm noi, să vină să discute el, Nea Caisă, și să ne explice Nea Caisă de ce și cum. Adică, în primul rând, ne interesează să știm toți cine pizda măsii ia deciziile la Dinamo, cine l-a numit pe coadă, cine face transferurile, cine își dă girul la orice chestie, cine e acolo bossul boșilor. Am înțeles că toți arată cu degetul către Zăbală, căci că Zăbală, fiind administrator, fraților, v-am mai spus, mai repet încă o dată, celor care debitați prostiile astea sau le credeți. Deci Zăbală ăla a spus și Mircea Rednic într-un interviu dat gazetei sau nu știu cui a dat, la ProSport. Deci Zăbală ăla e un administrator al unei insolvențe, deci el trebuie să vecheze ca Dinamo să respecte un plan și să cheltuiască exact cât trebuie ca ea să supraviețuiască, să aibă un plan concret de a ieși dintr-o situație care o poate duce la faliment sau care ar fi putut să o ducă la faliment. Deci ea are o portiță de scăpare, se pot reduce anumite cheltuieli, și eu nu înțeleg de ce nu se pot reduce cheltuielile cum s-au redus în epoca Negoiță, atunci când a făcut Negoiță prima insolvență, pentru că această insolvență, trebuie să înțelegem că e tot al unei Negoiță, că doar echipa e tot al lui, că cine are Lotusul, nu? Că toată lumea arată că e Șerdean, că e nu știu cine, că PCH și vrea, a făcut ofertă, că ea nu știu ce fac. Păi frate, acolo Negoiță face cu Negoiță, înțelegeți? Negoiță se face că se ceartă cu Negoiță și încearcă să scoată și în amicii care mai sunt acolo. Pe el ce îl încurcă cam Boadea, dacă nu ar fi împreună în cârdășie, bineînțeles, pentru că și Boadea, văd că e liniștit. E foarte liniștit, dacă îți dai seama, dacă... Acum eu vă cer să vă puneți voi în locul lui Boadea. Deci tu încerci să ești acționar acolo, ăștia încearcă să te jepcăgească, îți declară război pe față și așa mai departe, și tu stai cu mâinile în sân, deși ai o grămadă de pârghii care poți să-i faci pe ăștia zdrenți. Înțelegi? Unii spun că el e dinamovist și că nu știu, băi frate, când e vorba de bani, vă spun, ăștia nu mai au nici Dinamo, nici mamă, nici tată, nici nimic. Pentru că așa au ajuns să facă bani, nu înțelegeți? Dacă ai sentimente și ai de-astea lucruri pe care tu, la care tu ții și, eu știu,
pe care tu îți investești banii sau ți-i cheltui practic, pentru că sincer vă spun acum, dacă iubești Dinamo, nu prea te gândești să faci de astea, să faci bani din el. Eu sincer, dacă aș avea bani, să am o avere de care să-mi permită să pot să țin Dinamo, aș fi mulțumit dacă Dinamo și are și în pierdere minimă, așa, adică ca și cum ar fi pentru mine o pierdere, o de asta, o cheltuială pentru ceva care iubesc eu, pentru cineva sau pentru ceva care iubesc. Deci nu m-aș gândi să scot bani de acolo. Deci dacă ești dinamovist, eu acum spun și eu cam cum ai simți eu să fac. Și cred eu că așa am face mulți dacă am putea, dacă am avea putere financiară sau asta. Dar ați văzut că, v-am zis, banii ăștia ei fac greu și fac călcând pe cadavre, domnule, asta este. Și atunci nu poți să-i ceri lui ăla care calcă pe cadavre, care calcă pe oricine pentru a ajunge la niște sume de bani, să vină la Dinamo și să facă el compromisuri, pentru că nu le va face, vă spun eu. Deci Nea Coadă a venit și a aruncat cu bumerangul, cu steluțele ninja, așa, și băi, frate, că l-au contestat pe el oamenii, că sunt ăia care nu gândesc bine, că spun ce... Deci s-a referit și la cei care nu sunt de acord cu el și care mai au încă curaj să mai zică ceva acolo și contestă toate măgăriile astea care se fac la Dinamo și mai scot la iveală căcaturile astea. Printre ăștia mă număr și eu, sincer vă zic. Deci eu și voi care mă susțineți și care credeți în chestiile astea, și ați văzut, sunt foarte mulți care au început să ni se alăture, nu atâți câți ar fi dorit, crede-mă, credeți-mă. Eu mă așteptam să fie mai mulți. Mă așteptam după o muncă depusă de genul ăsta care am depus-o noi, nu că vrem să dăm pe jos pe cineva sau nu știu ce să venim să facem. Mă, fraților, vrem să facem lumină asupra unor lucruri, deci. Băi, frate, să ni se spună, nu? Deci eu vă spuneam, Zăbală, ăla e un om care se ocupă de insolvență, nici de cum nu e el patronul care ia decizii. Deci cine ia deciziile? Că DDB-ul nu le ia, hai să fim serioși. DDB-ul s-a angajat în negoiță care sunt scoși acolo la înaintare și puși acolo. Creați de el pentru a ciuguli de la populație și așa, de la lua banii de la suporte, de la noi. Să ne păcălească și să ne ia nouă alocațiile și pensiile și căcaturi ca să-și facă ei mațul gros, să nu mai vină ei cu niciun ban de acasă. Înțelegi? Asta e toată... Că e frumos să conduci pe banii altuia și tu să iei deciziile, mi se pare chiar corect. Mi se pare chiar elegant, da? Cine nu și-ar dori chestia asta? Dar când vii să ceri bani de la cineva, trebuie să te gândești că tu trebuie să dai socoteală oamenilor ălora care, cu care te joci tu cu banii lor. Înțelegi? Eu așa văd lucrurile acum, dar ăștia n-au niciun pic de bun simț, ăștia fac ce vor ei. Deci Zăbală iese din situație, deci rămâne tot negoiță și v-am arătat, v-am pus o postare acolo de pe la începutul anului. Acum a fost o postare, eu știu, pamflet, gen pamflet, în care eu v-am explicat cam cum văd lucrurile. Deci negoiță îl văd în spate la toate căcaturile astea, care el zice că nu mai e, că n-a făcut, că și se jură că nu fură și l-am prins cu ea în gură. Înțelegeți? Nu avem ce să facem noi suporterii de rând, ne uităm, privind circul ăsta. Eu acum, sincer vă spun că sper din toată inima și îmi doresc mult de tot să văd terminat circul ăsta, domne, să își asume cineva responsabilitatea. Să avem și noi un patron normal, cum se împământenește la orice echipă de asta, care dacă ați văzut voi toate echipele astea care sunt cu pretenții, au un patron care iese în față, frate. O echipă care se respectă și o echipă care vrea ceva să facă și vrea să respecte suporterii și, eu știu, să reprezinte ceva în fotbal. Și asta vine și, eu știu, este condusă de cineva, nu vine. Este condusă de cineva care iese în față. Își asumă responsabilitatea. Vine acolo, băi nene, eu îmi investesc banii mei. Dar ei vor ca să... Asta e problema, că ei vor să investească banii voștri. Și după aia să arate cu degetul către suporte. Când nu sunt performanțe, băi, asta e, nu prea sunt bani, nu prea nu știu ce. Suporterii nu se pricep. Înțelegeți? Căci că au luat aia decizii. N-au luat nimeni decizii, vă spun eu. Au luat tot negoiță. Prin ăla, prin Hellas, prin... Și care dracu au mai venit ei pe acolo și ce măgărie au făcut ei? Păi și-au luat și niște comisioane că au fost băgați în față și un salariu, bineînțeles, ca să fie mânjiți, să fie în fața noastră, paravane. Și cam asta e, Șerdan la fel, ăștia cam toți sunt la fel.
Dar eu vă spun, acolo e, dacă ați văzut filmul ăla vechi, era un film din anii 80, 90, era Kramer contra Kramer. Era vorba de un divorț, nu știu ce era acolo. Era o dramă. E un fel de negoiță contra negoiță aici în speță, da? Negoiță contra negoiță, cu scopul de a păstra starea asta de incertitudine și ăsta e un fel de, cum să zic, de, e un mafiotism așa pe față, ce să mai zic. Deci vă dați seama, mie așa mi se pare, deși asta este, nu mai, de toate informațiile duc la chestia asta. Deci nu există altceva, altă variantă nu există. Pentru că, hai să o analizăm așa, dacă Șerdean vrea să, era un om care făcea ce a spus el acolo, că s-ar fi dus el la ăla, la Cortaserul, la căuta pe ăla și, deci dacă tot ar fi fost așa în zona corectitudinii, să se placeze așa în zona corectitudinii, adică Șerdean să spună el adevărul și totul să fie așa nevinovat, ar fi fost ca ăla Cortaserul a vrut să facă ceva și nu i-a ieșit o țepuială sau ceva și nu i-a ieșit și acum avea echipa acolo, a investit niște bani, că banii ăia 500 de mii care s-au dat atunci, așa s-a spus, Cortaserul i-a dat un egoiță. Deci eu înțeleg că negoiță și a dat prin Cortaserul lui, înțelegi? Deci negoiță i-a spus lui Cortaserul să declare că el a... Eu așa văd lucrurile, vă zic eu. Iar în hârtie acolo a rămas, Cortaserul era ca și administrator principal al firmei Lotus, deținea 70 și ceva la sută, 72 cât au ei acolo la Dinamo, da? Că asta știu toată lumea. Și dar dacă el nu plătea nu știu câte milioane, firma automat revenea lui Negoiță. Deci ceea ce s-a și întâmplat ea lui Negoiță, înțelegeți? Nouă ni s-a băgat chestia asta, că Șerdean a venit și cu o sumă a răscumpărat acțiunile alea și le are el la purtător și el e acum acționar. Deci echipa practic e a lui Șerdean acum, dar alții fac acolo niște mizerii și niște nenorocii. Bă, să ni se spună cine fac, mă! Bă, să ni se spună cine ia deciziile astea, cine a luat decizia să facă tot, să-l aducă pe burcă, să-l pună pe frizerul, să vină acolo să iasă în față, bă, nene, eu. Să se termine faza asta cu, să aruncă, să arată așa spre Zăvăleanu, Zăvăleanu face, Zăvăleanu drege, Zăvăleanu, ați văzut? Deci el e ăla care face, drege și coase și desface, nu e așa, vă spun eu. Pentru că ăla a fost, cu ăla s-a semnat un contract, cineva a semnat un contract și a semnat Dinamo, da? Dar Dinamo prin oamenii lor și prin decizia cuiva, pentru că patronul nu semnează acte, ați văzut? Și la ăia, la PSG sau la ce echipă vreți voi, e un patron și are acolo oameni numiți care semnează în numele lor. Dar semnează dacă ei le spun să semneze așa, nu semnează ei și fac ei, ia decizii că i s-a sculat lui ăia motanul ca să ia ei decizii. Înțelegeți voi cum e treaba? Cam asta e, nouă ni se aruncă cu praful în ochi. Deci dacă ăla, să spune ăsta, Șerdean, ar fi răscumpărat cu bani, nu știu, totul ar fi fost așa un adevăr total și tot ar fi fost o transparență, nea Caisă ăsta vrea să-și recupereze banii, că doar nu se taie el cu acum că să se galicească, să se lăcomească, să ține Dinamo în faliment, că și el pierde dacă a dat 500 de mii, să spunem, i-a dat lui Cortaserul niște bani, el a spus că i-a dat niște bani. Probabil că fi dat, să zicem, ăla o fi dat 500, să spunem, și acum eu merg pe varianta corectă. Ăla a dat 500 și s-a țepuit, n-a mai avut bani ca să conducă afacerea și așa mai departe, s-a retras, aștepta să vină cineva să ia legătura cu el, că știa că o să-și recupereze o parte din bani. Și probabil o parte din bani înseamnă vreo 200 de mii, 200 și ceva, cât o fi putut să-i dea Șerdean. Dacă o fi avut el de undeva să-i dea banii ăștia. Înțelegeți? Și el a luat pachetul de acțiuni, da, și acum el fiind jupân le are și dacă Dinamo dă faliment, să spunem, da, ar pierde banii aia. Și eu nu văd acum rostul, nu văd ideea, nu, chiar nu înțeleg. Și după aia s-a dus, au făcut mai teatru la mut, ca pe vremea lui Charlie Chaplin, cu semnează, nu semnează, vine oanul, nu e oanul, de fapt a fost, dar n-a fost. I s-a dat bani, dar nu știu câte tranșe, nu știu câte căcaturi. Păi dacă venea grupul ăla, erau mari, aveau bani și ea dacă se hotărau să intre în fotbal, știau, aveau un buget și veneau frumos din prima și clarificau din două mișcări toate căcaturile alea de acolo. Păi mai ales că echipa era în insolvență, care era problema? Doamne, a venit un investitor nou. Depinde acum, că știți cum e, dacă vine un investitor nou până când aprobarea planului și până în tăierea datoriilor, preia echipa cu datoriile astea și atunci se calculează că ăla ar avea bani și că poate să ducă Dinamo mai departe. Nu știu cum e legea aici, dar
Așa ar fi normal, așa ar fi logic. Deci, Nea Șerdean asta iese din ecuație că eu n-ar avea, nu poate să fie dușman pentru că el nu și-ar putea bate lui cu entalpă. Ăștia spun că cică s-a lăcomit și acum că el vrea mai mult decât a dat el acolo și să se îmbogățească. Păi ăla ar vrea 400-500 de mii și e clar, deci lui Lată să-i dai 400-500 de mii cât a dat ăla, să spunem, Cortaserul și ăsta l-a răscumpărat și știe lumea cam cât s-a dat. El s-ar mulțumi cu 500 de mii și a dublat banii, la revedere, pa și pusi, da? Deci eu nu înțeleg de ce ăsta să facă, să nu vrea el să facă așa. Nu, iar e. Deci aici e cu sucoața albă, asta cu Șerdean, că îl îndepărtăm pe Șerdean. Eu v-am spus vouă, cam așa văd lucrurile și așa e, negoiță contra negoiță. Sunt două tabere create de negoiță, sub ordinea negoiță, care se facă, se bat, noi suntem acolo privitorii, spectatorii și noi suntem țepuiții, e ca la K1, alea, la Super Gala Combat, aia, știi? Vine un kickboxer care a bătut și el la viața lui, s-a bătut și el la 20 de ani și acum are 30 și îl bate pe călinci ăștia de la noi de aici și mamă ce campion sunt și dacă îi duci pe campioni ăștia la noi să se bată într-o competiție de asta adevărată cu luptători adevărați, gata, în runda întâi sunt KO. Deci cam asta e treaba, sunt niște teatre de astea care ni se fac nouă și noi plătitorul suntem victimele, noi suntem victima aici, în jocul ăsta. Noi care trebuie să cotizăm aici și ni se cere bani, dar știți cum ni se cere? Că eu asta vă spun. Era altceva dacă se venea și se spunea, voi fraților, asta e situația, uite, punem toate actele pe masă, la Dinamo există transparență totală, astea sunt actele, ăstea suntem, cine va prelua Dinamo, va prelua asociația pielii mele, până când nu știu ce, prin cine, prin ăștia, dacă sunteți de acord, veniți lângă echipă, veniți și așa mai departe. Iar dacă se luau decizii, se cerea tot timpul părerea masei de dinamoviști care a cotizat, care a dat banul, da? Pentru că așa se face, băi frate, dacă dă banul suporterul, se face, ce facem mă, îl dăm pe la afară, da, îl dăm, ce facem, facem aia, îl ducem pe burcă și lăsăm să taie răspunsurile, sunteți mulțumiți de frizer? Care va păcăli că vă duce la Arcul de Triunf și v-a dus la Giurgiu și v-a purtat peste tot în campionatul ăsta, pentru că trebuie să recunoaștem că da, rezultatele astea, și să-i spun și lui Păcal ăsta, rezultatele astea a lui Dinamo, care a târnat greu alea din începutul campionatului, se datorează în mare parte lui Nea Cais ăsta, lui Nea Frizeru, pentru că a purtat echipa pe terenuri de astea, când acolo, el trebuia să se descurce foarte rapid și să găsească o variantă de teren propriu care să fie viabilă, să fie o suprafață bună pe care să se joace și dacă se putea și mai mică așa, ca să se umple cu suporte, că suporterii veneau, dar trebuia să fie în București, nene, asta trebuia făcut. Cât, cu orice cost, trebuia să ducă, să se roage, să îl dădea ăștia afară pe ușă, el venea pe geam. Nu-i trebuia lui neapărat Arcul de Triumf, v-am spus, eu am spus de la bun început, varianta voluntari se putea realiza dacă... Eu știu, erai mai așa, mai... Dădeai un jucător, doi să-i împrumuți, nu știu, făceai ceva dracului, făceai o șmecherie. Dacă ești manager, faci. Dacă ești păcălici, faci un căcat, nu faci nimica, înțelegeți? Deci faci ceva în așa fel încât să obții baza aia sportivă și obțineai terenul propriu și ați văzut că pe terenul propriu, dacă faci în Socoteala, s-au pierdut vreo 3 meciuri sau 4 meciuri și cam asta s-a fost. Și au fost 7 înfrângeri sau 6 înfrângeri care s-au pierdut atunci, în primele etape, da? Deci, trebuie să înțelegem că asta a contat foarte mult și sunt greșeli care nu se spun de Nea Cais. Asta el când vine la miezul nopții spune de alea. Zici că suntem pe vremea comuniștilor. Ce am făcut el bine? După aia se răzbună pe ăștia, ce zice el acolo? Păi băi, păcăliciule, tu nu te gândești mă că sunt o grămadă de... Eu știu mai mult de jumate din masa de suport din Amoviș care te văd cine ești și care au înțeles exact că cine te-a adus, ce scopuri ai, ce vrei să faci. Și atunci cum vii tu să minți tu și să arunci cu noroi practic în masa aia de suporteri, care aia ar fi cea care ar trebui să o atragi tu în coace și să poți să ridici Dinamo, dacă ai fi tu corect. Dar voi sunteți niște murșavi și lumea nu poate să vină lângă voi. Asta este problema. Asta e realitatea, domnilor. Deci dacă Șerdean vrea să facă bani, el găsea pe cineva sau, eu știu, găsea o soluție de compromis prin care el ceda acțiunile alea și își lua banii și pleca, se ducea în aibii, nu să te să se omoare cu ăștia, să se bage în tribunale, să se lupte cu ei. Înțelegi? Dar aici este mai mult de atât, vă spun eu. Este mai mult de atât, dar este un circ. Circul, deci la noi, la Dinamo, e tot o diversiune. O diversiune de aia
care ne amintește de diversiunea aia care a fost făcută lui Gigi Becali cu DDB-ul, cu nu știu ce, și de atunci a început circul. Înțelegeți? Asta este. Asta e realitatea. Deci o diversiune de genul ăsta. Asta este tot ceea ce se întâmplă la Dinamo. O diversiune continuă care duce echipa în groapă și ușor, ușor ne scârbește pe toți și nu mai vrem să mai știm. Unii au văzut din ce în ce mai neinteresantă Dinamo la ora actuală. Cam asta e problema cu care trebuia să vină. Trebuia să vină ăla și să-și ceară scuze pentru toate greșelile care le-a făcut și să spună că încearcă să se ridice, să fie corect, să facă. Trebuia să spună cât are salariu, cât are ăla, cât are ăla, nene. Că au zis că ei sunt pe degeaba. Și nu sunt pe degeaba, vă spun eu. Nu, deci nu vreau să vorbesc mai multe, dar vă spun sigur că nu sunt pe degeaba. Nimeni nu vine pe degeaba acolo și nu face el mare căcat. Înțelegeți? Asta este, că zice că a făcut, că a adres, că nu știu ce. Burca acum vorbește de ceva, de nou amicale, care învârte jucătorii, plânge că nu are bani, că falimentul e aproape, că nu sunt jucătorii plătiți. Păi de ce nu sunt plătiți, bre? Ia vorbiți voi, de ce nu? De ce nu sunt plătiți? Cât căcat au ăia salariu? Păi veniți și spuneți cât au salariu, frate. Ia veniți și ziceți. Puneți lista de salarii, bă, uite, sunteți de acord, Ghezalia are 5.000 pe lună. Ia să vedem, ce mai zic suporterii azi? Mai dă-ți bani să-l plătească pe Ghezalii 5.000 pe lună? Hai mă, să înțelegem niște lucruri. Deci dacă vrei să faci, rentabilizezi puțin. Stai mă puțin, Ghezalii, n-ai valoare. Du-te, bă, pleacă de aici, lasă-ne mă în pace. Hap, înțelegeți? Bag un junior, reduc costurile, păstrez pe ăștia boșii care am văzut că sunt cei mai buni și nu știi și țin pe ăștia. Nimeni nu știe cât au spaniolii ăia, că nu-ți veneau ăia ție, ăla cum îi zice, La Rusea și cu, asta cum, mereu îi mă, Dani Iglesias, pe Iglesias. Deci La Rusea și Iglesias, ăștia sunt jucători buni care, vă spun eu, ăștia au venit pe bani ca lumea, nu au venit tipul, deci cel puțin 5.000 și ăștia, da. Calculezi frumos, faci un bilanț și zici, bă, ăștia fac banii, deci într-adevăr poate să fie plătiți cu suma asta, dar nu poți să-l plătesc pe Ghezalii cât îl plătesc pe La Rusea, nu? Sau pe Dani Iglesias. Deci faci niște chestii și aduci pe cine mai, pe cine mai am acolo care nu dă randament. Pe ăla, faci o listă frumos, pac, în momentul de față nu se poate ca să renunți pentru că nu prea ai pe cine să mai iei, pentru că tu, Burcă, ai dat afară, ai tăiat în carne vie și ai dat afară jucători, înțelegi? E marele antrenor, când a venit Rednic și v-a spus, bă, ăla era de perspectivă, ăla era jucător bun, ăla era bun, nu trebuia dat afară, nu? Deci niște chestii care antrenorii meseriași le spun și nu, vine Burcă și ne spune că nu e așa. Eu am înțeles, e ok, el a mers pe mâna lui și uite că a ajuns să aibă șanse. Eu credeam că nu o să aibă șanse să mai prindă play-off-ul. Dar uite că a ajuns totuși să câștige niște puncte importante și să fie acolo, la bătaie cu șanse reale. Nimeni nu știe dacă va reuși. Eu îi urez foarte mult succes și spunea și el acolo că promovarea ar fi așa o fantasmagorie, totuși. Pentru că în momentul de față ei spun că nu că nu se știe dacă Dinamo va supraviețui din punct de vedere al finanțelor. Dar asta se întâmplă din cauza lor, pentru că ei se bat acolo, se luptă pe ciolan și nu știm care ei, pentru că v-am spus, sunt o grămadă de paravane puse în fața așa și noi ne uităm la un joc al paravanelor. Asta este foarte nasol. Deci până la Dinamo, până se termină cu circul ăsta și nu vine în față unul care, băi frate, asta e echipa mea, eu o conduc și mi-asum rezultatele și asta. Și eu vorbesc cu suporterii, dacă suporterul nu e mulțumit și asta, treaba lui, asta e... Omul nu se mai uită la Dinamo, eu mă lipsesc de... Nu, eu nu stau să-i cer la bani. Eu sunt patronul care duc echipa, o administrez cum pot, nu? Cam asta e problema care eu v-am semnalat de atâtea ori și unii ați înțeles, unii n-ați înțeles, depinde. Și acum vine măgarul ăsta și îmi spune mie că noi suntem dușmanii, că unii nu înțeleg, că nu fac, că nu dreg, că îl contrazic pe el, că el e rău, că nu ești rău. Domnilor, cam atât pentru acest material de început de an. Deci v-am spus, știrile sunt desuiete, să spun. Sunt desuiete pentru că încă se merge pe cartea asta a minciunii, încă se merge pe paravane, pe ascunzișuri, se arată cu degetul către ăla, ăla e, ăla nu e. Oamenii știu multe acolo, știi, și ar putea să iasă. Dar eu am aflat câte ceva, dar acum nu pot să zic toate știrile, toate
informațiile care le am. Nu pot să vi le zic, îmi pare rău, pentru că am spus oamenilor care mi-au zis informațiile astea că nu le voi divulga. Asta este. Vom vedea ce se va întâmpla, dar pe mine m-a deranjat foarte mult atitudinea lui ăsta, lui Neafrizeru, care a venit și a spus el că el e zâna bună și că alții nu înțeleg pe ei și pe el și el nu poate să-și facă treaba din cauza asta. Dom'le, tu dacă ești meseriaș și asta, trebuie să făceai treaba. Juca Dinamo în București, veneau spectatorii la, acolo la București, nu se duceau la Giurgiu și când la Giurgiu, când la Glinceni, când la nu știu ce, când la... Deci nu făceai țigănie asta. Deci asta e țigănie, ca să spun eu ție. Cam asta e problema, înțelegeți? Dacă se făcea o treabă ca lumea și totul era transparent și totul era cu respect față de suporteri, atunci e jos pălăria. Cât se putea, se putea, dacă nu se putea, nu se putea, nimeni nu se supără. Dar în momentul în care tu vii și spui, bă, dați-ne bani, Dinamo n-are, nu știu ce, și tot mințiți că jucătorii sunt plătiți la zi și nu știu ce, și acum vine Burcă și spune că jucătorii sunt restanțe la jucători și jucătorii sunt supărați, s-ar putea unii să-și ia jucăriile să plece. Deci mi se descrie o altă situație care, în momentul în care nouă ni s-a spus altceva. Și noi când v-am spus Dinamoviști de elită la momentul potrivit, v-am spus cu luni în urmă, că Vali Lazăr nu a fost îndepărtat că vrea să fie Burcă mână forte, ci pentru că și-a cerut banii, nu? Și când v-am mai spus că și Neluz Roșu a intrat în colimatorul lui Burcă, cum a vorbit de bani atunci, și nu în colimatorul lui Burcă, în colimatorul Negoiță, care a dat ordin imediat angajaților lor să ia măsuri, da? Și a zis, era cât pe ce și Neluz Roșu să plece de acolo, de la Dinamo. A stat un meci pătușe că e accidentat, că e lovit la picior, că nu știu ce. Și după aia a intrat că e prieten cu Burcă. Deci el a supraviețuit că e prieten cu Burcă. O fi voi Burcă cu el, băi, mai taște din gură, că nu o fi prostit, cine știe cum e fi. Mai uite așa și uite acum jucătorii nu sunt plătiți și vor să o pună de o grevă, să nu se prezinte la antrenamente și la reluarea campionatului. O să vedem ce se va întâmpla, chiar sunt foarte curios. Nu vreau ca să intru în polemici cu nimeni, dar situația nu este așa cum o prezintă Nea Frizerul ăsta și nu este nici cum o prezintă Burcă. Burcă vrea să facă, până acum ce a spus el a făcut, a mers pe mâna lui și a reușit să facă și eu pentru asta respect, dar pentru a ne câștiga suporterul dinamoviștilor de elită, dinamoviștilor mai exigenți care suntem noi în grupurile noastre, trebuie să facă mai mult de atât. Problema este că, ceea ce spun eu, problema este că nu își asumă nimeni și nimeni nu spune adevărul și se merge în continuare pe aceeași minciună, că e așa, că e așa, că e așa, dar nu se spune, nu se arată clar care sunt cei care se ocupă de echipă, cine trebuie să renunțe la echipă, cine trebuie să facă, deci se merge pe niște caci armale incredibile, v-am spus. Se spera că acum se va face tranziția asta, acțiunile vor pleca de la Șerdean, Chipure și ajung la DDB și atunci în momentul ăsta se va crea emulația de care va vorbi și Zăbăleanu, da? Și ce se va întâmpla după emulația asta? Oamenii vor veni din nou să cotizeze bani acolo lângă la echipă pentru a scoate echipa din rahat, pentru a nu știu câta oară și nu știu ce. Iar alții să ia banii de acolo și să-și facă ei treaba și tot așa să se întâmple situația și din nou să ajungă să stea în divizia B o grămadă de ani. Poate și chiar și în Liga 3. Deci e posibil și de mai rău. Vom vedea ce se va întâmpla. Eu nu vreau ca să se întâmple lucrul ăsta. Doamne ferește să se întâmple și ceva. Nu credeam că vreodată că o să fac vreun material din Liga 2 să jucăm cu Vântul Prăbușirea, cu echipe de astea, cu Dumbrăvița și cu Pizda Măsii și să vin să vorbesc despre problemele care sunt acum la Dinamo. Deci nu-mi venea să cred că ăștia vor să ciugulească de la suporteri. Asta e o dorință a lor mare. Deci cine n-ar vrea? Ei vor să aibă socios ca Real Madrid, dar să aducă jucători ca Ghezali și ca ăla, ca Bena. Deci n-ai cum să faci așa ceva. Deci dacă tu vrei să faci cu banii suporterilor, trebuie să ceri decizii, să ceri părerea suporterilor, să faci sondaje, să vii să respecti dorințele lor. Dacă aia nu vor să-l vadă pe un jucător, îl scoți afară, îl dai, îl trimiți. Nu mai zic de rentabilizare și de salarii, de jonglare cu salarii, pentru că asta e prea mult, pentru că nea managerul ăsta care a făcut la Johan Cruyff nu știe de asta să facă, să taie de acolo, să vină de acolo, nu știe, nu le are, n-are cum.
El a fost în stare să ia un teren propriu și v-a fost mai mult de atât, v-a mințit și v-a spus că vă duce Parcul de Triumf și vă minte și în continuare. Și acum, că vă duce Parcul de Triumf, o să ne ducă Parcul de Triumf până, cred că, vreo 5 ani așa o să ne amenințe. Cam asta e problema care eu o semnalez. Dacă nu există transparență și respect pentru suporteri, nu se va întâmpla nimica bun. Asta este ceea ce eu sunt convins că se va întâmpla. Deci dacă nu suntem respectați și noi vom continua așa să fim boemi așa și încrezători în ce spun ăștia, nu va fi nimic bun pentru Dinamo. Pentru că totul pleacă de la noi, de la suporteri. Dragii mei, cam atât pentru azi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Vă urez un an nou fericit, un an prosper. Doamne ajută să fie bine și pentru Dinamo. Vom vedea ce se va întâmpla. Vă țin la curent cu toate știrile și vă comentez întotdeauna toate, știu, deciziile care le au oficialii noștri. Din postura de suporter, deci vreau să fiu înțeles foarte bine. Și vă rog frumos, mai plecați urechea la aia, la măgarii aia de care țineau cu Rapid și acum sunt la Radio Dinamo, Radio Negoiță 1048, da? Vă mulțumesc, numai bine!